Vă salut, sunt Alex și facem un nou videoclip din Minecraft Multiplayer. Episodul 5 sau 4? 5. Da? Și facem episodul din Minecraft. Nou multiplayer, după cum știți, mi-am schimbat skin, mi-a blocat para lui Andy. Poate cel mai îl copiez, dar nu am să-l schimb, am cont pe el. Cine se abonează la mine, deci, nu cine se abonează, deci, dacă fac 100 de abonați, dacă fac măcar 10 abonați, dacă fac 10 abonați, dacă fac 10 abonați și al 11-lea care se abonează la mine, primește acest cont al 11-lea. Da, nu. Cine se abonează primul la mine acum? Cine se abonează la mine primul acum? O să primească acest cont. Curatul 6 itu. Înțelegeți? Și mai știu mai mult pe acest cont, deci mai bun cont. Nu știe mai mulți, dar o să vi-l dau dacă vă abonați la mine. Cine se abonează primul acum la mine va primi acest cont. Să-mi trimit, să vină pe Facebook-ul meu, Alex Almăjeanu. O să vedeți un băiat acolo și o să vă scriu și cum să fac. O să vă arăt și Facebook-ul meu la sfârșitul videoclipului. Să vă abonați, să-mi trimit, să-mi cereți o cerere. Primul care îmi cere o cerere de prietenie și se abonează la mine. Deci mai întâi vă abonați, uitați cum facem. Mai întâi vă abonați și rapid cereți cererea de prietenie. Ați înțeles? Și după aia eu o să vă dau acest cont și parola pe live bot și o să-mi fac unul alt. Că vreau să schimb numele, v-am zis, sunt Sagitario. Sunt și cont Sagitario. Și așa, de asta vreau să dau acest cont cui se abonează primul la mine. Și cine se abonează primul la mine, v-am zis, și care intră pe Facebook-ul meu. Și cer de prietenie și să vorbim să-i dau acel cont. Deci mai întâi vă abonați la mine. După aia rapid intrați pe Facebook-ul meu, că sunt mereu activ. Eu stau până la 11-12 noaptea, mă joc Minecraft. Și mai pun și un videoclip. Și până la 12-1 dimineața o să stau, înțelegeți, să stau. Și nu e nimic, eu stau mereu. Și puteți să vă puneți și să îmi cereți prietenia. Da, că aș da cu cea mai mare fericire acest cont de Minecraft. Frate, cea mai mare fericire a dat contul ăsta de Minecraft și să le ceți la prietenii voștri să se aboneze la mine, că o să mă dau premii de-astea. Mai dacă mai mult, deci să vedem, să fac mai multe conturi, înțelegeți? Să le dau conturi premii n-am, aș vrea să am, să vă dau vouă, prietenilor mei, adică voi sunteți. Mereu am crezut că cei care ăia care se abonează la mine sunt prieteni cu mine, adică vreau să zic că sunt prieteni cu mine, suntem o cărdășie, nu-i așa, deci asta am vrut să zic. Să nu credeți că altceva. Dacă vreți, puteți să-mi trimiteți un comentariu. Hai, Alex, dacă vrei, pot să filmez și eu cu tine într-o zi cândva. Fac cu cea mai mare plăcere asta. Fără spărare, fără nimic. Cea mai mare plăcere. Fac asta.
Nu știu doar refuz, dar l-am găsit mult. Și, cum să vă zic, chiar m-am bucurat. Ce mai sunt trei. Chiar o să mă bucur, nu că m-am bucurat dacă o să faceți asta. Bun. Să mă bucur foarte mult. Să vă abonați la mine și să mă bucur că o să vă dau premiu. Acesta. Zic că e un premiu foarte bun. Zic să nu ratați. Un cont deja cu parolă. Cu parolă, frate. Stai că mă bat pe astea lui. Că știu că nu sunt fraier ca el, mă. Eu nu sunt fraier. Ce căcat. Deci n-am ce să fac. Dar e bine, sunt full irone. Am reparat și sunt full iron. Și foarte bine. Neavantajul că ne-am blocat. V-am zis. Deci, mai vă explic o dată. Vă abonați la mine, vă intrați la mine pe Facebook și după aia cereți cerere prietenie și vorbiți cu mine. Înțeles? Asta a fost tot ce am vrut să vă zic. Intrați, vă abonați, vă cer prietene, vorbiți cu mine pe Facebook, vă dau acel cont. Dar fiți sigur că v-ați abonat, o să mă uit acum câți am și după aia cât o să am. Ați înțeles? Deci, am câteva videoclipuri, am puțin abonați, dar vreau să pun și premii de-astea. Așa că n-am conturi premii ceva, să ajung după ceva mai mare să pun și conturi premii. Acum sunt pitic. Și uitați acolo la viață. Și nu... Și nu sunt un youtuber ceva de mare. Și de asta, dați stai jos. Dai pe mine, dai pe mine, dai pe mine, bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Da, ce am făgulit. Amândoi. Așa, zic că sunt bun, jucător de Minecraft, task-ul le dau. Da, ți-am omorât! Hai să că dacă aveți hunger plin, vă regenerează viața. Dacă nu poți să ieși din această curapă, hai că-mi trebuia să fiu full. Uite doar ăsta mai care vine la mine. Hai Alex, uite-mă aici, ai purți. Ala, mai sunt. Dați ce fraier sunt, că pe mine. Bă, tu pe mine, dai pe mine. Asta e ăla care a făcut mie. Bom. Gata, am câștigat. Deci acum când cade în lavă, noi o să câștigăm. V-am zis cum e treaba.
Deci ne-am păstrat armura. Bun. Hai să vă arăt și Facebook-ul meu. Deci, vă arăt toate astea. Intrați pe YouTube, scrieți Alunjanu cu amic dacă vreți. Intrați aici, o să-mi scriu numele Sagitariu, de asta am zis. Să scriu și uitați aici. Aici o să am videoclipuri. Intrați aici. Vă dați să vă abonați. Văd, am 8, o să avem 9. După aia intrați Facebook. Bun. Facebook și scrieți aici Alex Almăjanu. Uitați, Almăjanu. Dacă n-aveți cont de la și primul stă Alex Almăjanu, băiatul ăsta. Mai vi-l arăt odată. Alex Almăjanu. Alex Almăjanu. Primul. Vedeți pe mine? Da? Și aici intrați. Deci, aici intrați. Îmi cer prietenii. Eu vă accept. Și o să vorbim noi. Și o să vă dau acel cont. Dar mai întâi o să fiu sigur dacă v-ați abonat. Și cu acela care o să vorbesc, o să fac și videoclipuri cu el, o să filmez, să vă faceți cont de Skype, o să filmez cu voi, dacă vreți. O să și filmăm, dacă voi vreți. Pa, vă salut, așa a fost acest videoclip, sper că vă place, v-a plăcut și pa, zic eu un premiu destul de bun pentru mine, că nu sunt YouTuber, nu fac de mult, n-am acest canal de mult, deci zic pa, vă salut, mișto!